Îți promit că ți-au inel și parfum de la Chanel, BMW ultimul model și te cer sub turnul Eiffel. Mamă cum arată mademoiselle, bagă mâna în portofel și ia cât vrei tot din el. Lidi-da-di-da. Hai mea la mințile de tot, pune degetul pe glob. Te duc pe insule top, repede la aeroport. Știu că și tu vrei să cheltuiești banii mei. Regina între femei.